adică Roblox pe PC, ca să nu știați contul meu de YouTube. Am uitat cum era contul. Piticul dulce, tu ca boca, acesta este contul meu, am 2 abonați, dacă vreți să vă abonați și voi, puteți da pe butonul de subscribe, nu vă doare mâna, sper să nu vă doare mâna. Puteți da chiar și pe butonul de like dacă vă place această... Oh no, deci o criză de chestii care nu pot să vă spun eu, deci aici e fratele meu Mask Gaming asta. Vă anunț că să dați sonorul mai ce doar ce o să zic. Deci să nu vă speriați, Doamne ferește, deci Piggy acolo sus, deci m-am speriat. Să fie, sper numai că nu. 这一次我真的睡着了。 Nu mai sper să bărțuiesc, nu. Nu văd. Da, cred că m-au văzut. Deci eu nu mă pot ieși de aici, deoarece... Nu pot ieși de aici, deoarece e pe... Adică nu pot să plec de aici, deoarece e Piggy ăla acolo și nu mă lasă să ies, deoarece mi-e frică. A, uite, aici pot să merg. Du-te, dracu! Mamă, ce m-am speriat. Nu. Deci am revenit, acum din nou să dăm play și... Da. Deci să vedem care să fie Piggy. Caz că dacă vreți să mă căutați pe Roblox, mă cheamă Piscache 2, doar ce alt nume nu mă lăsa să-mi pun cum ar fi Ema 00. Parola nu vi-o spun, deoarece se intra pe contul meu de ei. Deci eu vreau pe acesta, deci dacă nu mi dau ăștia pe aceasta, mă jur cuvântul meu. Doar pe ce-a dat. Deci dăm pe bot, player. Da, Willow! Deci cumva este fundal, este uimitor. Dacă auziți ceva, este așa, deoarece nu am ce să n-are cu cine să joace, deoarece vreți să joace un copil pe telefon. Deci haideți să începem! Adică, pur și simplu, oi, de capul meu. Deci au ales pe asta, nu-i corect. Nu-i corect, eu aveam pe celălaltă din casă, dar suntem aici la caruselul ăsta, mă bâlbâi. Ei. Dar merge caracterul pur și simplu singur. Ah. Deci acum e... Oare ce să fac? Adică, pur și simplu, pe unde să mă duc? Pe unde să mă duc? Scrieți voi în comentarii ce vreți să mă joc obi sau ce joc. Dar ce nu mai am idei de jocuri, dar ce vreau să vă susțin. Adică și pe Roblox. Adică nu pot să spun ce să mă mai joc, adică nu știu. Piggy? Vezi că bine, pe unde vine Piggy? Eu știu, de unde să știu eu. Deci Piggy, te rog frumos să mă lași. Dacă nu mă lași, Piggy, te omor. 这一次我真的睡着了。 Deci, bitch. Deci acum mă duc pe aici. Ei. Adică pot să intru? Nu pot să intru. De ce nu pot să intru? Cred că e acolo, e Piggy. Cred că o văd. Nu-i Piggy acolo, deci hai să mergem. Deci și portița asta de aici e închisă, deci nu știu de ce toate chestiile sunt închise, asta e faza. Cred că opriți puțin filmarea, acolo să găsesc pe Piggy. Bun, deci am murit după ce am murit filmarea, asta e tare. Bun, deci acum și nu uităm la playerul ăsta, nu știu ce, deci asta.
Da, cred că nu o să mă mai joc PC în viața mea, așa că cred că o să... Da, nu știu dacă o să mă mai joc în viața mea, dar cred că nu cred că o să mă mai joc o zi, deoarece o zi cred că o să mor, deoarece e ciudă. Apropo, astăzi au fost 2 videoclipuri, dar de obicei pe zi postez câte unul, bineînțeles. Și cred că aici se încheie și filmarea, deoarece eu fac filmări scurte, deoarece nu prea mai am idei, așa că e frumos,